oameni de buni! Mama, noi astăzi o să ne jucăm un joc numit Sandpong. Așa, mamă, Nu, taci! Și... Babă, zic, oh my god! Oh my god, cred că o să-l omor pe ăla, uriașul ăla. Scuzați că a zis mama mea asta. Cred că nu ne lasă să intrăm în Twitch. Deci trebuie să căutăm pe aici un loc care să arate bine. Acum o să ne jucăm. Uite, asta. Îmi pui și mie puțin. Mama, îmi pui și mie puțin. Mama, îmi pui și mie puțin. Scuzați că nu pune cola. Ba da, mi-e bună. Ba da, mi-e bună. Ba da, mi-e bună. În viața mea am băut. Mama, vreau și-o puțin. Nu, mami, că nu e bună. Știi foarte că nu e bună. Nu, domnule, e stabil. Hai, acolo. Te rog. Mami, da, ești bețiv tu? Da? Da. Mamă, te sui ăla. Ia uite-l gata. Hai, fă, că mi-e foame. Vreau ca tu să fii puternică pentru că nu te-ai jucat. Wow. Îmi trebuie pușcă, fraților. Trebuie pușcă. Ah, my god. Și poluare. What the heck? Unde au făcut? Asta îi pregătesc că nu știu. Alo? Pare rău de foarte rău. What the heck? Aoleu. Fraților, da. Uite, ia să vedeți. Hai spital. Cine dracu te privește? Bă, trezește-te, trezirea! Bă! Gata! Bă, ce? Ești nebun? Iau? Oh my god, care e asta? Oh my god, e din ăla rău. E din ăla rău. Oh, mamă, se termină. Bă! Fraților, ce tare! L-am omorât pe ăsta cu cuțitul. Ia, bă. Boss! Boss, unde sunt? Boss! Boss! Aaaa! Ia. Stai, lasă-mă puțin, că fac un video. Cred că trebuie să-mi carc arma, dar nu putem. Să vedem dacă o luăm în cer. Bă, se aude? Am dat la... What the? Bă, cum se aude? Hai să lucrăm în castelul ăsta. Păi, dacă nu reușim... Bă, cine trage? Eu nu trag. Fraților, sunt nebun? Fraților, sunt nebun la cap. What the heck? Băia până să uit. Hai, de-al meu ăsta. Sunt nebun. Îl pușc pe ăsta, fraților. Îl împușc. Bă, frate. Bă, frate, am câștigat. Fraților. Mănâncă, Luca. Mamă, mi se dă
Mama, mi se descarcă tableta. O pauză de publicitate.